Haide! Ia uitați aici ce baloane face fata asta! Ce baloane face fetița asta! Dați un like, o distribuire, o abonare, dacă vă place cum se joacă. Ia, să vedeți acum, să vedeți ce frumos face ea. Și încă o dată, și haide, mai lasă, aștepte ea. Și, opa! Vai, ce baloane face. Și încă o dată. Și încă o dată, ia, și vai, fata din tramvai. Hangar, sobe, po. Ei, vino coace, tati. Păi ce să fac? Ușor, mă. Aha. Și. Ușor, mă. Ușor ca ai să cazi. Nu mai ieși. Păi dai consuma. Peptane mi-am făcut. Îmi fac și la păr. Mai am? Nu mai. Ceva cu din ăla, cu ceva cu desen. Să vedeți aici. Mai pun mă bătăm. Vino mai încolo. Aici stă eu. Ce fac aici? Haide, acum stau eu aici. Lasă așa și să vedem aici. Aici cum avem noi aici. Opa, ușor. Am reutat mare. Nu pot să zic. Dacă tot vă uitați la noi la filmări, dați un like, o abonare, o distribuire. Ca să vă mai arătăm cum se joacă pichea asta mică. Ha. Zile, tati, ia fă și tu un like, ia. Mami, 2 like-uri. 2 like-uri, bravo, tate, 2 like-uri. Bravo, tate. Înseamnă că sunt 2, o să punem. Da, tate. Să ne dai 2 like-uri, mie și ție, nu? Ție nu găsi mare. Au, mă, tate. Un like și mie, mă, tati, mă. Nu. Ba da, mă, tati, să dai și mie un like. Ba da, mă, tati, ce are dacă dai și mie un like? Ba nu. Dar atunci să dai ție 2 like-uri, nu? Ha? Așa să văd. Dar adică să vedeți cum poate să se sparge jos așa. Am făcut ca la un pai. Ați văzut? Așa. Trebuie să facem trebuie să facem să rugăm. Ați văzut ce mare am făcut? M-am găsit. Mâncare aici, Ana. Punem la foc și ne trebuie iarbă de... Like. Iarba aceasta, că trebuie să o facem mai mare. Să punem la foc. Dar ne trebuie și ăsta să facem. Așa. Și trebuie să facem așa.
văd. Mm. Pentru că la fi... Fac aici salată de Ah. foc. Nu, fac grătar la foc. A, faci frigărui? Da, fac frigărui. Faci frigărui din frunză de brusture? Da. Bravo, tată. E bun. Vitamina B, C, D, HDB, HDB, L, Z, G, Y. Are toate vitaminele. Uite, am pus și iarbă. Că e bună iarbă. Da. Da, e bună vitamine, nu? Da, e vitamină. E Mm. vitamina C vital. Vitamina cervical? Da. Mm. Pentru cap e durerea. Pentru cap? Mai mult cervical, mai mult cal? Pentru cap. Uai, care doare capul, mâncați burieni. Mâncați burieni cum mâncă câinii. Ca câinii. Să mâncați iarbă de jos. Eu fac de mâncare iarbă de jos și e sănătos. Iarbă de jos că e sănătos. Nu? Da. Mm. Pentru că are vitamine în el. Iau aici, eu am grătar aici. Și eu pun aici. Eu tai aici. Ia uite mă ce plouă, ia uite, fii atent. Uai, ce plouă, tati! Tati, tati! Uite plouă! Plouă, mă, tati, mă! Hai să ne dăm la dos aici, vine cu a, că am găsit un loc aici. Uite aici nu plouă, ia uite. Aha, uite, tati! Aici nu plouă, tati, uite, vezi? Ai văzut? Nu plouă, mă, uite aici, stai aici. Stai aici. Aici, vine aici lângă tati. Mai încoace. Uite că aici sub copac nu plouă, tati. Sub copac nu plouă aici, tati. Aici. Măi, tati, treci mă încoace că te uzi, măi. Hai, vină încoace, tati. Măi, vină încoace că te uzi. Hai că ne bate mami după aia, haide. Hai, stai aici că trece acum, hai. Uite grădina aici, mă. Uite că sucuța din copțenia asta puțin. Uite că stă din copac. Nu mă, da, m-am dat cu. Și eu. Asta se opresc acum. De cât? Da, mă, fac la uite. Uite. Hai că poți. Hai, oprit. S-a oprit, mă, tati, ploaie, ai văzut? Da, a dat așa puțin cât să ne ude, vezi? Am făcut duș. Da. Ia, care s-a udat, care a făcut de la ploaie, acum să dea un like. Un like mare. Vezi să nu aluneci jos, mă. Care-i băț, tati? Unde? Ce băț ai avut? Am găsit. Ai găsit bățul? Ăla micu, tati? Mai plouă. A plouat și în iarbă. Da, tati. S-au udat și frunzele. Ai văzut? Uite, ți-a spălat salata, vezi? S-a pus și iarbă. La florile noastre. Cum, tati? Uitați-vă la florile noastre. Le spui să se uite la florile noastre? Da. Hai că le arătăm florile. Să le arătăm toate florile? Da, toate. Toate? Haide că le arătăm toate florile. Toate florele. Mă duc să pun asta. Revin înapoi. Cum? Revii înapoi? Bravo, tate!
Ai mai pus iarbă? Repede. De ce iarăși plouă? Ia zile, tati, ceva. Dacă le-a plăcut grădina, să dai un like? Da. Bravo, tati. Mare, mare, așa? E mare de tot. Bravo. Atâta. Da, da, așa, nu? Așa. Da. Așa. Așa, tati. Hai, tati, că văd că se pune chiar pe ploaie, tati. Dar nu mai sunt. Hai că ne bate, mami. Dar nu ne bate. Nu treaba ta. Facem plajă la ploaie? Tati, haide! Tati, așa doar, vă salutăm. Un mare like. Zile, tati. Mâine revenim. Cum, tati? Ia zi, ia zi. Revenim mâine. Și cum arăți tu, ia? Mâine o să venim, dar să dați like repede.